ziua! Vă invit azi în bucătăria mea să facem două preparate din conopidă. Unul va fi o supă cremă de legume, conopidă, cartofi și morcov, și al doilea va fi o salată de conopidă cu usturoi, maioneză și iaurt. Am o conopidă destul de mare pe care deja eu am tăiat-o în două, am împărțit-o, am desfăcut-o în buchețele, am spălat-o foarte bine cu apă rece și am pus pe cealaltă jumătate într-un alt bol de o parte pentru a o pregăti mai târziu. Pentru rețeta noastră avem nevoie de următoarele ingrediente pentru supă. Avem nevoie de conopidă, tot ceapă, o ceapă mare, 4 cartofiori mici, un morcov, 3 linguri de ulei de măsline, sare și piper. Vom începe să facem rețeta. Punem uleiul în oală, vom căli ceapa până va deveni aurie, apoi vom pune celelalte legume. Cât timp călim ceapa, vom toca morcovul grosir. Cartofii, la fel, îi tăiem în 4. Ceapa s-a călit, a devenit transparentă. Acum adăugăm morcovul. Se ia cartofii, și conopida și le vom lăsa să se călească puțin, timp de 2 minute. Cam așa, este suficient, 2 minute să se călească. Amestecăm, s-au călit legumele noastre, doar puțin, trebuie să le lăsăm doar 2 minute, este suficient. Acum vom asezona cu piper și sare. Eu am amestec așa, din acesta, de sare de Himalaya și piper, și voi pune, sau puteți să puneți sare normală, nu e problemă. Eu îmi place foarte mult această sare și voi folosi din aceasta. Și vom adăuga apa. Apă vom pune doar cât să acopere legumele, doar puțin peste, și le vom ține la fiert timp de aproximativ de 20 de minute. Și vom lăsa să fiarbă. De asemenea, pentru supa cremă de conopidă voi avea nevoie și de crutoane. Eu voi folosi 4 felii de pâine albă pentru 4 porții. Le voi tăia pe lungime. Apoi, cu bulețe, le voi asezona cu ulei de măsline, piper, sare și le voi da la cuptor pentru 5 minute, dar trebuie să le verificați în același timp până devin crocante. Peste crutoane vom adăuga 2 linguri de ulei de măsline, sare și piper, le vom amesteca
vom așeza într-o tavă și le vom da la cuptor. La cuptorul preîncălzit, 180 de grade, timp de 5 minute. Supa cremă a fiert, imediat o vom blendui. Cam așa arată. Am pus legumele în blender și acum vom începe să le blenduim. Așa arată. Asta are un gust minunat. Copiilor le va plăcea foarte mult. Este foarte, foarte bună și foarte ușoară. Este o supă foarte ușoară. Vă recomand să o faceți cu încredere și foarte delicioasă. Voilà! Aici este supica. Vă doresc din tot sufletul să o probați. Este foarte, foarte gustoasă și o să le placă copiilor și familiei voastre. Poftă bună! În cea de-a doua parte a videoului voi face salată de conopidă cu maioneză, iaurt și usturoi, cu 2 litri și jumătate de apă și vom adăuga conopida. Conopida spălată în prealabil foarte bine, ruptă în buchețele și o vom lăsa cam 5 minute, o probăm cu o furculiță și o lăsăm să dea într-un clopot. Am pus și sare în apă, cam 2 lingurițe de... Conopida este gata. O vom lăsa la scurs, într-o sită, timp de 20 de minute. După ce am scurs conopida, o vom adăuga în blender. O punem în blender pentru că eu nu vreau să o fac prea fină, vreau așa puțin mai grosier. Conopida este gata, cum am spus, eu nu o vreau prea fină, o vreau tăiat așa grosier. Maioneză făcută de casă, eu am făcut-o eu, și un cățel de usturoi. Vom pune peste maioneză vom pune iaurtul. Din ce cauză punem iaurtul? Pentru a-i tăia din grăsime și pentru a fi mai ușoară salata noastră. Vom începe să învârtim puțin câte puțin. Am pus iaurtul peste maioneză și vom învârti puțin câte puțin. Și usturoiul adăugat de asemenea peste maioneză. Cam așa arată sosul. Peste conopidă vom pune sare și piper după gust și vom adăuga salsa noastră peste conopidă. Este gata, o vom servi imediat. Salata noastră de conopidă este gata și arată cam în felul acesta. Este o bunătate, familiei noastre le place foarte mult. Vă doresc poftă bună și de asemenea vă rog să încercați rețeta. Este foarte ușoară și foarte gustoasă. Poftă bună!